Voia să își creeze niște SRL-uri, niște PFA-uri, mă rog, să plimbe niște bani astfel încât să plătească 0 taxe. Și este mai bine mai târziu decât niciodată, să nu aștepți inspecția fiscală să vină peste tine. În alte țări mai dezvoltate nu faci un SRL cu 500 de lei cum îl faci la noi. Cadourile pe care le primești în online, da, produsele pe care tu le promovezi, și ele sunt considerate venituri. Eu cred că în business în general și în avocatură în particular, dă mai bine să fii bărbat. Nu trebuie să te oprești niciodată din învățat. În momentul în care te-ai oprit, ai murit. Bine ai venit la podcastul Legea pe șleau. Sunt Lucian Popescu și de 2 ani implic tehnologia în domeniul juridic. Astăzi avem o invitată specială, doamna avocat Renata Ionescu, fondatoarea RAI Legal and Tax, a obținut diplome de drept în 3 țări, România, Franța și Suedia, vorbește 5 limbi și se ocupă de ceea ce ne doare pe noi toți. Dacă pur și simplu vrei să înțelegi cum funcționează taxele în România comparativ cu restul Europei, episodul ăsta e obligatoriu. Ai 6 diplomele de drept în 3 țări diferite, România, Franța și Suedia. De ce? Ce te-a făcut să zici, nu mi-ajunge o singură facultate de drept în România? Bună dimineața, Lucian! Bună dimineața tuturor celor care ne urmăresc! Mulțumesc pentru invitație, mulțumesc pentru această introducere sumară, dar elogioasă. Nu știu dacă sunt demnă de toate cuvintele acestea frumoase. Și da, să începem cu prima ta întrebare. De ce atât de multe facultăți? Nu pentru a profesa ca avocat. Ca să profesezi ca avocat în România, ai nevoie doar de licența în drept, care se obține după 4 ani de facultate, și să promovezi examenul de baro pentru stagiar și pentru definitiv. Sunt profesioniști remarcabili care au trecut doar prin aceste 2 etape, nu au mai făcut nimic altceva și fac lucruri extraordinare. Eu sunt o persoană foarte curioasă, am vrut să învăț constant, sunt de părere că nu trebuie să te oprești niciodată din învățat. În momentul în care te-ai oprit, ai murit. Ultimul master, de fapt cel mai recent, că îmi place să cred că nu este ultimul, cel din Suedia, perioada 2024-2025, a fost într-adevăr o experiență inedită. Mi-am dorit să trăiesc într-o altă țară, mi-am dorit să văd cum mă pot descurca într-un mediu în care nu cunosc nimic și pe nimeni și nu am considerat o etapă în devenirea mea ca profesionist, ca jurist și mai ales în formarea mea ca om, în formarea caracterului, a culturii. Practic, am urmărit o dezvoltare multilaterală, am și învățat să gătesc și m-am întors un om schimbat. Chiar voiam să te întreb, cum e să studiezi în Scandinavia? Din ce în ce mai mulți tineri români aleg să studieze acolo și cred că totuși e un motiv în spate. Dar există foarte multe facilități pentru studenți, foarte multe programe, foarte multe biblioteci unde ai acces gratuit, programe de mentorat, excursii, oportunități de working. Specific la masterul meu au existat foarte multe activități care mi-au dezvoltat niște skill-uri pe care nu le-aș fi putut dezvolta în mediul academic din România. Aveam prezentări de cel puțin 2 ori pe săptămână, procese simulate, profesorii pretindeau că sunt clienți și că nu știu absolut nimic. Era foarte interesant, foarte interactiv. Un master este privit foarte serios și înseamnă foarte mult. Un master înseamnă un job în anul în care îl faci. Mie îmi pare rău că nu am ales un master mai lung, masterul meu a durat doar 1 an și n-am avut timp cumva să profit de tot ceea ce mediul acesta academic ar fi putut să-mi ofere. Am o întrebare personală, vorbești suedeză? Am vrut să învăț, am vrut să mă integrez cât de mult am putut. Înainte să ajung în Suedia, deja luasem 20 de lecții cu un profesor privat de suedeză și cred că vorbeam, niciodată nu m-am testat, vorbeam de un A2, aproape B1,
și vorbeam în principal cu oamenii mai în vârstă, pe care îi găseam în tren, pe care îi găseam la supermarket. Era foarte interesant. Mă întrebau de unde sunt, le spuneam că din România și, wow, erau foarte încântați că eu învăț suedeză, deși nu era nevoie de suedeză, nu este nevoie să supraviețuiești în țara aceea și nici măcar să comunici. Toată lumea vorbește în engleză și la un nivel foarte avansat, cu un vocabular dezvoltat, niște fraze elaborate, deci aproape ca niște nativi. Ce te-a făcut să te întorci acasă? Practic ai fondat cabinetul tău propriu și ți-ai luat viața profesională în frâu, să-i spun așa. Care e Mm, motivația? A fost un demers foarte curajos, aș putea spune chiar nebunesc, acum că mă uit în spate. Dacă cineva mi-ar fi spus la acel moment cât de greu urmează să fie, probabil n-aș mai fi făcut acest pas. Sunt recunoscătoare că nimeni nu mi-a spus asta, adică am fost cumva amenințată, dar nimeni nu m-a luat deoparte și mi-a spus vezi că ești nebună sau nerezonabilă. Uh, Într-adevăr, eu am vrut să experimentez foarte mult în perioada asta până împlinesc 30 de ani și chiar am experimentat. Am lucrat într-o casă mică de avocatură, după care într-o casă internațională, într-o casă europeană de avocatură. Am experimentat și cum este să fii in-house lawyer pentru o perioadă, am făcut un secondment și ce mai lipsea, ca să zic așa, de pe checklist-ul meu era antreprenoriatul juridic. Să ai un cabinet presupune mult mai multe atribuții administrative și de business și, într-adevăr, cum ai spus și tu, ieși din zona de confort, te expui foarte mult, nu mai ești un simplu avocat de departament, da, faci mult mai multe alte lucruri în avocatură. Eu mi-am dorit să pot să fac și litigii, și fiscal, să pot să am și flexibilitate în a-mi alege clienții. La alte firme nu ai această flexibilitate de a-ți alege clienții. Lucrezi cu clienții firmei. Dacă un client nu te respectă sau pur și simplu nu există o chimie între voi, nu poți să faci nimic. În cazul unui cabinet de avocatură, ai acest lux de a-ți selecta clienții și foarte ușor dacă cineva nu te respectă sau nu te plătește sau pur și simplu nu aveți o viziune comună sau vrea să-ți dea ordine și asta este o problemă. Nu vii la avocat ca să-i spui tu ce să facă. Eu poate sunt un avocat mai rebel, nu știu, eu nu ascult neapărat de clienții mei când îmi spun ce să fac. Dacă ei deja au o strategie sau un plan, au nevoie probabil de un project manager, nu știu, dar nu de un, nu de un avocat. Există și avantaje, însă nu vreau ca lumea de acasă să înțeleagă că acesta este idealul în avocatură. Există și multe dezavantaje când lucrezi pe cabinet. Lumea cumva mă invidiază pentru rezultatele mele și romantizează acest stil de viață foarte libertin în ochii lor, dar nu văd că eu lucrez 7 din 7 în weekenduri, în vacanțe, oricând apare o urgență, cu o noapte înainte de un termen nu dorm și da, există mult sacrificiu, multă singurătate. Aș putea spune că acesta este cel mai mare trade-off, că mă simt singură de cele mai multe ori, chiar dacă am mulți prieteni avocați la care mai apelez, ne mai consultăm, ne mai substituim, ne mai sfătuim. Tot este o singurătate, dar pot trăi cu asta. Eu pot. Nu recomand altora care sunt, nu știu, people pleasers. Cred că e foarte greu pentru cineva care vrea să lucreze într-o echipă și vrea să avanseze pe scara ierarhică, să facă această trecere de la casă mare de avocatură la cabinet. La cabinet, mai mult decât fondator, nu poți să fii mai sus sau, nu știu cum să zic, mai sus sau mai jos, nu te poți mișca. Ești fondator și atât. Faci tot ce se cere de la tine. Cred că ai punctat super bine. Asta este diferența dintre angajat și fondator, antreprenor, cum vrei tu să-i spui. Implicarea și, cum ai spus tu, toate aceste dezavantaje care apar. Exact, putem trage o paralelă la
calitatea sau cum să spun, condiția omului antreprenor. Și antreprenorul trebuie să știe și business, și juridic, și marketing, și puțină psihologie, trebuie să știe mult mai multe. Nu există o fișă a postului, din păcate sau din fericire, nu știm, deci trebuie să fie foarte cameleonic, să se adapteze foarte ușor și să treacă peste multe crize. Tu centrezi, tu dai cu capul, cum s-ar spune. Ai menționat de clienți care îți dau senzația de lipsă de respect sau altfel de situații. Cum e să fii femeie în avocatură în România? Dacă ne uităm, de exemplu, la facultatea de drept, presupun, din ce știu eu, că predominant sunt femei, până la urmă, studente. Cum e toată treaba asta? Se simte o oarecare diferență sau nu? Pentru că discutam în episoadele anterioare de stereotipuri ale avocaților și vedem, de exemplu, la penal că e acel avocat, să spun așa, care inspiră puțin stil mafiot, fumează trabuc, etc. Cum să spun, au oamenii încredere în tine? Ai spus foarte multe lucruri, foarte multe, da, ai prezentat multe adevăruri care trebuie nuanțate. Într-adevăr, femeile ca număr domină profesia juridică și din facultate și în magistratură și în avocatură suntem destul de multe și sunt chiar și femeile fac parte chiar și din organele de conducere ale acestor firme foarte mari de avocatură. Însă eu cred că în business în general și în avocatură în particular dă mai bine să fii bărbat. Nu înțeleg de ce. De exemplu, am colegi mai mici, bărbați avocați, cărora niciodată nu li s-a reproșat că sunt prea tineri. Mie da, deși sunt mai mare decât ei. Am avut niște întâlniri one-to-one cu niște clienți și îmi spuneau ori că sunt sau că par tânără, nu știu dacă era un reproș sau un compliment. Altcineva mi-a spus că sunt prea frumoasă ca să fiu avocat. Sigur, eu n-am luat-o ca pe un compliment. Poate o balerină sau poate o cântăreață de operă sau poate un fotomodel ar lua, da, acest, cum să-i spun, avans, poate, ca pe un compliment, dar eu nu. Chiar am avut anul acesta o întâlnire cu cineva care mi-a spus imediat cum a văzut: "Bună ziua, sunteți foarte tânără." Primul lucru pe care l-a spus. Asta conta foarte mult pentru el, cum arătam, cum mă prezentam. Și m-am simțit nevoită să mă justific, să spun: doar mă mențin foarte bine, nici nu vreau să spun cât de mulți ani am." Da, foarte bine că dumneavoastră credeți asta, deci cumva am lăsat impresia că am mai mulți ani. Deși nu am mai mulți ani, am o vârstă potrivită să fac ceea ce fac. Deci cred în continuare că există un soi de misoginism în România și în profesia aceasta, din păcate propagat și de către femei. Și femeile sunt misogine cu alte femei. Asta este foarte trist. Dar nu mă simt în niciun caz inferioară din punct de vedere intelectual sau din punct de vedere al experienței mele sau al nivelului de pregătire. Aș spune că femeile sunt foarte conștiincioase, foarte diligente, atente la detalii, foarte implicate în cazurile clienților lor, pentru că au o doză mare de empatie. Și unii clienți vor un avocat și empatic, nu doar un avocat care să fumeze trabuc și nu știu, să se gândească poate doar la facturi sau la următoarea excursie. Cred că vor pe cineva care să aibă și o candoare. Exact, exact. Eu nu pot să învinovățesc anumiți clienți pentru că au criterii subiective pentru care își aleg doctorul. E ca și cum eu mi-aș alege un psiholog sau un arhitect sau o manicuristă, da? Vreau să merg la cineva pe care îl plac. Deci așa și clienții. Poate unora le sunt antipatică, foarte bine. Este normal să nu placi tuturor. Nu este nicio problemă. Nu am nicio părere față de partea asta, ce gen ar trebui să practice, ce meserie, dar eu cred că sunt anumite meserii care, cum ai spus și tu, constituie anumite avantaje să fii bărbat sau femeie. De exemplu, dascălii, învățătorii.
pur și simplu cred că ai un avantaj din naștere dacă ești femeie, pur și simplu copiii mai mici, cred că se sperie de un bărbat care are poate 2 metri și barbă. E o chestie Exact. de natură, nu ai ce să faci. Da? În funcție de asta, cred că ar trebui și să ne alegem jobul până la urmă, fiecare dintre noi. Aș vrea, dacă, cum să spun, să profit că te avem la emisiune la noi și să ne explici foarte pe românește anumite întrebări din area ta, cum am spus, taxe, fiscalitate. Aș vrea practic să explici puțin businessul ca pe limba omului de rând, ca și cum aș avea 15 ani. De exemplu, un antreprenor în România, orice ar avea el, SRL, PFA sau alte forme juridice, câte taxe plătește de fapt în 2026? Pentru că toată lumea se plânge și toată ziua vedem la televizor, dar puțin înțeleg de fapt matematica reală și aș vrea să ne spui tu cifrele. Pot să vă spun cotele de impozitare, dar depinde foarte mult cum îți faci calculele. Cotele de impozitare sunt aceleași pentru toată lumea, nu sunt niciun mister, le găsesc toți pe Google, dar da, într-adevăr, au intervenit foarte multe modificări fiscale din acest an, odată cu pachetul de cele două pachete, de fapt, de redresare economică. Schimbarea majoră a fost, aș putea spune, bine, au fost multe schimbări. Vorbesc despre schimbarea majoră care chiar ne-a zguduit. A fost creșterea impozitului pe dividende la SRL-uri de la 10 la 16% în condițiile în care nu cu mulți ani în urmă a fost impozitul de 5%, după care de 8%, după care de 10%. Acum este de 16, nu știm unde vom ajunge. Oamenii spun că SRL-urile sunt impozitate dublu, ceea ce nu este o exprimare neapărat academică sau riguroasă, însă există o doză de realitate economică în această lamentare, ca să zic așa, pentru că la SRL-uri impozitul este de 16% din profit. Un SRL care nu este micro-întreprindere, da? Deci 16% Mhm. pe profit și profitul distribuit, adică dividendele, sunt impozitate tot cu 16%. Și asociatul care primește dividendele, dacă depășește anumite praguri de 6, 12, 24 de salarii minime brute pe economie, plătește și CASS de cât este? 10%. Da, și mulți fac acest calcul matematic. Mi-ai spus să explic matematica, nu știu, nu sunt profesor de matematică. Însă mulți fac greșeala de a aduna aceste cote. Și spun 16 cu 16 cu 10, că avem 42% sau cât dă, suntem impozitați cu 42%, ok, pierdem jumătate din ceea ce câștig. Asta dacă nu te optimizezi fiscal, pierzi jumătate. Da, poate vom discuta și despre optimizare fiscală. Acum, la micro-întreprindere, ai micro-întreprinderea, adică tu trebuie să îndeplinești niște condiții prevăzute de lege și trebuie să ai venituri, adică cifra de afaceri sub 100.000 de euro ca să plătești 1% pe venituri. Adică nu scazi nimic din veniturile pe care le încasezi. Unora le convine această impozitare de 1% pe cifra de afaceri, dar tot plătești 16% pe dividende și la fel plătești 10% la CASS dacă dividendele depășesc anumite praguri. Pentru PFA și profesii liberale avem da, cota de impozitare pe venit de 10%, 10% la sănătate și 25% la pensie. Dacă facem calculele și le adunăm tot așa matematic, 10 cu 10 cu 25, 45%. Deci, dacă este să comparăm un SRL, care nu este micro-întreprindere, cu un PFA, taxele sunt cam aceleași. Deci eu, dacă îmi vin clienți, antreprenori wannabe, care vor să își deschidă o societate, să aibă o entitate juridică sub umbrela căreia să presteze servicii sau să vândă bunuri, whatever, ce fac ei, le spun că nu cotele de impozitare sunt un criteriu de alegere a acestei forme juridice, pentru că oricum ajungi să plătești mult la stat.
și aproape la fel, oricum ai face calculele. Ce primează în alegerea unei forme juridice, aș spune că este modelul de business și scopul tău pe termen mediu și lung. Ce vrei tu de la acel business? Doar vrei să oferi consultanță în IT sau vrei să faci meditații sau, nu știu, vrei să fii reprezentant Avon sau Oriflame. Nu merită să-ți faci SRL. Tu n-ai nevoie de o structură corporativă și de toate obligațiile care vin la pachet cu gestionarea unui SRL. Poți să-ți deschizi un PFA și să plătești taxele pe care le-am menționat anterior, ai acces tot timpul la bani. Da, la PFA poți să extragi tot timpul bani și nu îți trebuie neapărat angajați, poate nici nu vrei angajați, nici nu vrei niște venituri extraordinare, vrei să-ți faci un salariu lunar, ai maxim 2, dar nu ai foarte multe ambiții. Optezi pentru un SRL în condițiile în care anticipezi că vei avea niște venituri mari, vrei să ai mai mulți angajați, mai mulți clienți, mai multe venituri, vrei să delegi, ai mai mulți prestatori de servicii și mai mulți clienți cărora le prestezi servicii și ai și o răspundere mare juridică pe care vrei să o transferi SRL-ului. Acesta este criteriul cel mai important. Faptul că într-o societate cu răspundere limitată, da, un SRL, asociații SRL-ului răspund doar în limita capitalului social față de creditori în situații foarte restrânse. Creditorii ajung să urmărească și administratorii sau asociații. Deci aș spune că nu cotele de impozitare, nu matematica fiscală din spate primează, deși mulți se orientează după aceasta. Eu cred că este o greșeală. Cred că factorul de business ar trebui să fie mai important decât factorul juridic, decât factorul fiscal. Clienți care și-au deschis PFA, aveau un singur client, practic postul angajator, și plăteau impozit pe norma de venit în loc să plătească impozit în sistemul real. Adică sistemul real este venitul net real, da? Venit minus cheltuieli. La norma de venit, practic, plătești la o anumită sumă care este plafonată de către ANAF în fiecare an și a plătit 5 ani de zile impozit pe norma de venit, a venit ANAF în inspecție și a considerat că ok, tu prestezi servicii pe un CAN greșit, da, și trebuia să plătești în sistem real. S-a recalculat totul în urmă, deci de la T0 în urmă cu 5 ani până la T1 în prezent. S-a emis decizia de impunere, a trebuit să plătească diferența de impozit plus dobânzi, plus penalități, plus CAS, plus CASS. L-a distrus, a închis tot. Deci mare atenție ce alegi, da, ce coduri CAN sunt în actul tău constitutiv, cum facturezi, cum îți ții contabilitatea, este foarte important. Toate detaliile contează și aceste mici detalii, aceste mici abateri sunt ca un bulgăre de zăpadă care, da, au un outcome foarte usturător pentru tine și pentru business-ul tău. Chiar ai deschis o cutie a Pandorei, să spun așa. Vreau să vorbim despre optimizarea fiscală, pentru că toată lumea vorbește despre asta și aș vrea bine să înțeleg, uite cum ai spus și tu de cazul precedent, care e diferența între optimizare fiscală și evaziune fiscală până la urmă, unde se trage linia roșie? Cred că tu știi foarte multe despre asta. Sunt foarte diferite. Nu știu dacă avem timp să vorbim în acest podcast. Se mai pot face încă 5 podcasturi pe acest subiect, ca să fiu sinceră. Infracțiunea de evaziune fiscală nu este unică. Avem legea evaziunii fiscale și presupune un conglomerat de infracțiuni, un conglomerat de elemente materiale care pot constitui o infracțiune de evaziune fiscală care se pedepsește și cu închisoarea, adică este foarte grav. Deci noi știm din lege ce înseamnă evaziunea fiscală. Înseamnă să ascunzi realitatea, să o distorsionezi sau să o falsifici, astfel încât să te sustragi de la obligația de a plăti taxe către stat, ori total, ori parțial. Adică se numește evaziune fiscală și când plătești mai puțin la stat.
și cumva îți diminuezi în mod artificial baza de impozitare. Optimizarea fiscală, pe de altă parte, nu este prevăzută de lege. Nu știm exact ce înseamnă, nu este un drept care să ni se acorde. Asta, de aceea, mie îmi place foarte mult terminologia din engleză, tax planning, adică planificare fiscală. Sună mult mai moral, ca să zic așa, și așa ar și trebui să fie, pentru că optimizarea fiscală se bazează pe niște mecanisme, niște oportunități prevăzute de lege, prin care tu poți să optezi pentru anumite aranjamente, pentru anumite facilități fiscale, ca să plătești mai puțin la stat în mod absolut legal și transparent. De exemplu, să-ți deduci cheltuieli care au legătură cu activitatea economică pe care o desfășori. Sau să nu plătești impozitul tot deodată, să îl plătești eșalonat, pentru că ai nevoie de cash flow în business-ul tău și nu îți permiți să plătești, nu știu, 50.000 de euro deodată. Ai vrea să-i plătești eșalonat. Îi plătești eșalonat și mai dai o dobândă, dar este foarte avantajos să faci asta. Asta înseamnă planificare fiscală, să știi exact cât plătești în fiecare jurisdicție și ce facilități ai ca business-ul tău să nu fie afectat de o sarcină fiscală impresionantă. Unde se trage linia? Linia se trage în momentul în care deja disimulăm realitatea, adică dacă apelăm la tot felul de tranzacții, circuite, aranjamente artificiale, care sunt reale din punct de vedere juridic. Toate au la bază un contract de împrumut, un contract de închiriere, un contract de prestări servicii de consultanță. Consultanță care niciodată nu s-a prestat. Deci toate sunt bine sprijinite de către documente juridice în spate, însă nu reflectă o realitate economică, nu reflectă o logică de business. Și în momentul în care nu mai există această substanță economică și recurge la tot felul de tertipuri, da, vorbim despre evaziune fiscală. Adică evaziune fiscală înseamnă să emiți facturi fictive, să inventezi cheltuieli deductibile, să ascunzi niște bunuri, să ascunzi niște venituri. Toate acestea doar ca să plătești mai puține taxe la stat. Cumva scopul este același. Da, nu mi-am propus să zic asta neapărat, dar da, toate business-urile vor să facă profit și să plătească cât se poate de puțin la stat. Ăsta este scopul tuturor. Dar mijloacele, mijloacele diferă foarte mult și în ochii autorităților fiscale, realitatea juridică nu contează. Ceea ce contează este realitatea economică. Chiar voiam să te întreb, ai fost vreodată presată de un client să treci de linia roșie venind vorba despre optimizarea fiscală? Ei bine, eu nu trec de linia roșie, poate să-l ajut pe el să treacă de linia roșie. Da, am fost trecut chiar de către IT-ști. Un IT-ist în special avea un client într-o anumită țară, nu pot să zic ce țară, că da, se va prinde că vorbesc despre el. Voia să își creeze niște SRL-uri, niște PFA-uri, mă rog, să plimbe niște bani astfel încât să plătească zero taxe. Zero taxe peste tot. Să nu fie impozat nicăieri. L-am ajutat să se optimizeze fiscal în limitele legii, bineînțeles. I-am spus, uite, ca să-ți faci societate în cutare țară, nu te duci fără 10.000 de euro, că ai nevoie de mult capital social. Deci în alte țări mai dezvoltate nu faci un SRL cu 500 de lei cum îl faci la noi. Chiar ai nevoie de mult capital. Dar după aș putea spune că n-ai atât de multe taxe. Și am zis că ok, dar tu tot trebuie să plătești taxe pe dividende. Chiar nu le poți ascunde, îmi pare rău. S-a supărat pe mine pentru că nu l-am ajutat ca el să-și păstreze toți banii pe care îi făcea. Și n-a vrut să plătească onorariu. Da. Dacă el își asumă o acțiune și tu îl ajuți în acțiunea aia, faci o ilegalitate ca avocat? Eu n-am cum să-l ajut, pentru că eu nu pot să-l instighez la evaziune fiscală. M-aș face vinovată de ceea ce l-a
pe el să facă. Poate că alții pot. Eu am depus un jurământ ca avocat, cunosc legea, cunosc consecințele, nu mă motivează absolut nimic să-i ajut pe oameni să comită evaziune fiscală. Absolut nimic. Cu siguranță, nici nu mă îndoiam, erau rezultatele. Mhm. Aș vrea să trecem puțin și la partea de cripto, pentru că eu spun că oamenii în România au gustat puțin din domeniul ăsta, cel puțin în perioada de bull market, acum când totul e pe roșu, nu prea mai vorbește nimeni despre cripto. Situație concretă, am cumpărat. Nimănui nu-i mai pasă de profitul din cripto, că ce să plătești când tu ai doar pierderi, nu? Da, depinde Da. de tranzacțiile în care ai intrat. E o mare, foarte vastă aici. Ce aș vrea să acoperim noi ar fi partea de impozite, pentru că aici e o foarte mare, cum să spun, mismatch sau neînțelegere din partea oamenilor. Ce înseamnă profit nerealizat, cum se calculează profitul pentru care plătesc taxe. Privim veniturile din cripto nu ca pe un rara avis. În ochii autorităților fiscale, venituri din cripto sunt la fel ca orice alte venituri din alte surse, doar că s-a schimbat cota de impozitare începând de anul acesta, nu mai este 10%, este 16%, per tranzacție, adică se calculează prețul la care ai vândut și prețul la care ai cumpărat. Diferența aceasta este baza impozabilă, baza la care se aplică cei 16%. Dacă ai o tranzacție sub 200 de lei, adică câștigul de capital este sub 200 de lei, tranzacția aceea nu este supusă impozitului, sub condiția ca totalul profitului tău anual să fie sub 600 de lei. Deci, practic, eu cred că cine tranzacționează cripto nu reușește să îndeplinească această condiție ca să nu fie impozabil. O altă chestie pe care lumea nu o înțelege este că totul este transparent și că platformele care facilitează aceste servicii de trading sunt obligate în mod automat să comunice autorităților fiscale niște rapoarte cu privire la tranzacțiile care se efectuează prin mijloacele pe care ei le pun la dispoziție. Avem DACOPT, Directiva Cooperării Administrative în cadrul Uniunii Europene și începând din acest an, toate platformele acestea sunt obligate în mod automat să dea raportul. Prima perioadă de raportare este anul 2026, care se va raporta în 2027. Deci totul este transparent. Nici nu trebuie să scoți bani din bancă pentru a fi supus impozitului. Este suficient să faci profit în cadrul acelei platforme și există unele interpretări cum că faci profit, adică există un câștig de capital și atunci când schimbi o monedă cripto pentru o altă monedă cripto. Deci nu doar când o vinzi pe bani. Dar așteptăm mai multe interpretări, poate mai multă jurisprudență ca să înțelegem mai bine acest fenomen. Da, ideal este să nu considerăm că această piață, care nu este atât de reglementată juridic, este o piață pe care putem să facem ce vrem. Da, înțeleg. Practic, nu prea ne putem ascunde de profitul făcut pe cripto, dacă până acum poate unii au reușit, de acum va fi mai complicat și aproape spre imposibil, mă gândesc eu. Da, Aș vrea să... Da, dacă vrei să faci cripto în alte țări, nu cunosc regulamentele altor țări, dar sunt convinsă că există metode de a ocoli aceste legi. Eu nu fac cripto, de exemplu, dar cei care fac asta sunt foarte creativi și găsesc tot felul de metode mai mult sau mai puțin riscante pentru a ocoli aceste prevederi. Aș vrea să mă pun și în pielea unui nomad digital. Foarte mulți români acum s-au mutat în Bali, Asia de Sud-Est în principal, și tot mai mulți tineri visează la viața asta de nomad digital în care ai un ghiozdan în spate și vezi toată lumea. Unde plătești taxe dacă ești nomad digital? Da, păi nomad digital nu înseamnă că ești apatrid, nu înseamnă că ești
nerezident. În mod normal, statul de rezidență, statul de proveniență are dreptul să te impoziteze universal pe toate veniturile pe care tu le poți face oriunde. Și sigur, există tratate de evitare a dublei impuneri care cumva prevăd ori scutiri de impozit, ori credite fiscale dacă tu plătești, dacă tu trebuie să plătești taxe în două state. Acum depinde și dacă ești angajat sau operezi în regim de B2B, pentru că este foarte diferit. Dacă ai contract de muncă, practic toate taxele sunt reținute la sursă și plătite statului de către angajator. Cumva este mai mult problema angajatorului cum se organizează din punct de vedere contabilicesc și fiscal. Da, dacă ai un SRL sau PFA, se aplică regulile sediului permanent. Dacă, de fapt, tu ești în Bali și, într-adevăr, prestezi activitatea de acolo, ai un birou, managementul, adică effective place of management este în Bali, tu creezi un sediu permanent acolo și ar trebui să plătești taxe în Bali sau în Cipru sau oriunde altundeva te-ai afla. O altă metodă prin care unii oameni încearcă să pară nerezidenți este să petreacă mai puțin de 183 de zile în state diferite. Știi că dacă petreci peste 183 de zile în România, ești considerat rezident fiscal în România. Dacă petreci atâtea zile în Germania, ești considerat, da, rezident fiscal german. Și unii oameni s-au gândit ca să nu plătească impozite nicăieri, să petreacă vara în UK, vara în, nu știu, Turcia, toamna în Cipru, iarna în Dubai. Și practic nu petreci peste 183 de zile, matematic vorbind, fizic este imposibil, în niciun stat. Însă, acest criteriu de 183 de zile este unul din multe altele care se pot aplica. Avem în convențiile de evitare a dublei impuneri și criteriul centrului vital al intereselor, centrul economic, unde ai tu locuință, unde ai proprietăți, unde ai prieteni, familie, animale. Practic se caută nucleul apartenenței tale ca să identifice statul unde ar trebui să plătești de fapt bani. Aceste criterii prevăzute de tratatele pentru evitarea dublei impuneri au în vedere, în primul rând, evitarea dublei impuneri, după cum o spune și numele lor, dar și dubla neimpozitare. Omul trebuie să fie impozitat cel puțin într-un stat. Cel puțin într-un stat. Acesta este principiul. Asta se întâmplă într-o lume corectă, într-o lume ideală. Adică, până la urmă, chiar dacă, din ce am înțeles eu, poți să te muți săptămânal în altă țară până le epuizezi pe toate, sunt și alte criterii în afară de acele 183 de zile care te pot încadra într-o anumită țară. Exact. Aș vrea să-mi spui exact ce înseamnă inspecția fiscală și de ce ar trebui să ne temem de ea, ce se întâmplă concret, care sunt drepturile în timpul unei inspecții fiscale. Practic, din ce înțeleg, bate ANAF-ul la ușa ta. Dar de acolo ce se întâmplă mai exact și care ar putea fi consecințele? Bun, este un subiect foarte vast, cu multe încrengături. Există mai multe tipuri de inspecții fiscale care au și scopuri diferite. În principiu, în inspecția fiscală generală, tu primești un aviz de inspecție înainte. Acesta este unul dintre drepturile tale, dreptul de a fi informat cu privire la inițierea unei inspecții fiscale și din acel moment ai 15 sau 30 de zile în funcție de cât de mare este businessul tău pentru a te pregăti și a primi inspectorii fiscali în incinta biroului tău. Inspecția fiscală are 3 etape. Etapa de pregătire pe care noi nu o vedem, niciun contribuabil nu o vede. Practic este o etapă de selecție în care pe baza riscurilor fiscale tu ești, cum să spun, ai tras bățul scurt. Tu ești selectat pentru a fi inspectat.
Etapa, de efectuare a inspecției fiscale în care ți se cer documente, explicații, puncte de vedere, tot felul de, contracte și etapa finalizării în care se, întocmește un raport și eventual o decizie de impunere. Ai destul de multe, drepturi, dreptul de a fi informat, dreptul de a cere amânarea începerii inspecției fiscale o singură dată, dreptul de a cere legitimarea inspectorilor fiscali, dreptul la confidențialitate, dreptul de a primi dovezi dacă ți se rețin anumite documente, destul de multe drepturi, dreptul de a contesta, dreptul de a nu-ți fi afectată activitatea economică din cauza demersurilor inspectorilor fiscali. Sigur, aceste drepturi nu o să ducă la un outcome mai pozitiv, dar e bine să cunoști procedura, să știi ce drepturi ți s-au încălcat ca să-ți construiești strategia de apărare într-un eventual litigiu. De aceea, când primești notificări de la ANAF, avize, somații, tot felul de documente administrative, este bine să îți întocmești o echipă. Acum depinde și de posibilitățile tale financiare. Poate nu o echipă, dar măcar să vorbești cu un consultant fiscal, cu un avocat, să-ți spună exact, mai ales ce să nu faci, mai ales ce să nu spui. Pentru că inspecțiile fiscale sunt limitate la 5 ani, da, cât este termenul de prescripție a obligațiilor fiscale și, în mod normal, ar trebui să refuzi să dai explicații cu uh, legate de o perioadă de timp mai lungă decât cei 5 ani. Deci sunt multe aspecte care ar putea fi acoperite aici. De la caz la caz, fiecare trebuie să facă un audit intern, o retrospectivă fiscală și să vorbească la departamentul contabil sau cu un avocat pentru a ști ce conduită să abordeze. Uite, aș vrea să te întreb care e cel mai interesant caz pe care l-ai avut din zona de fiscal sau nu numai din zona de fiscal. Da, din zona de fiscal cred că serviciile de optimizare fiscală care mi se solicită sunt foarte interesante. Nu știu cât de interesante sunt pentru publicul care ne ascultă, pentru că se bazează pe tot felul de norme obscure din codul fiscal și nu numai, și din legea insolvenței și din legea contabilității, dar un caz foarte interesant pe care l-am avut chiar anul trecut a fost cu privire la cotutela asupra unei cățelușe adoptate în cursul unei relații de concubinaj și practic ei s-au despărțit, foștii concubini, cățelușa a rămas la ea era clienta mea și a fost dată în judecată de către fostul ei partener pentru că partenerul ar fi vrut un program de vizită la cățel și ar fi vrut să ia cățelul în weekenduri la el, practic să-și exercite autoritatea părintească asupra cățelului. Asta solicita exact. Am făcut întâmpinare, am invocat tot felul de excepții în frunte cu excepția inadmisibilității, pentru că acțiunea ar fi trebuit să fie respinsă ab initio din punctul meu de vedere, pentru că nu există un drept prevăzut de lege cu privire la animale, mai ales animale care au fost achiziționate sau adoptate în cursul unei relații neconsfințite, nici măcar de parteneriat civil, care oricum nu este recunoscut în România. Deci, practic, nu putem vorbi nici despre o comunitate de bunuri, cățelul nu este asimilat unui copil, nu putem să vorbim nici despre tutelă și, în mod normal, această excepție de inadmisibilitate ar fi fost admisă, da, cererea de chemare în judecată ar fi fost respinsă pe această cale și am fi câștigat. Numai că eu și avocatul părții adverse am reușit să-i facem pe cei doi să se împace și să renunțăm astfel la judecată, ceea ce este tot un succes. Eu, dacă pot să închei, să finalizez un litigiu prin tranzacție pe cale amiabilă, voi merge pe această cale. Mai bine să am outcome-ul unui litigiu sub control decât să mă bazez pe instanță. Mai am cazuri cu animale. Nu știu de ce le atrag. Probabil și pentru Cred,
sunt un fel de zoofilă, adică, mă rog, iubitoare de animale, am și eu 2 motani și probabil lumea Și care... Uite, din nou, ne întoarcem la criteriile subiective pentru care îți angajezi un avocat. Tu, dacă ai un litigiu cu un animal, preferi un avocat care are empatie și iubește animalele și deține... Din nou, și o poză cu o pisică. dacă ești într-un... Dacă, da, vrei un proces de divorț, da, vrei să divorțezi și ai copii și știi că speța ta este foarte sensibilă, preferi să mergi la un avocat care are și el copii. Cel puțin atât, că nu știi de ce judecător dai. Deci nu știi, măcar avocatul să înțeleagă foarte bine și să trateze cauza cu maximă empatie. Exact. Total de acord, sincer, aici. Pentru că ai fost în afară, ai văzut cum e societatea acolo, în mai multe țări și aș vrea să ne dai părerea ta despre mult discutatul subiect, taxarea progresivă. Ce părere ai tu? Cred că suntem printre ultimele țări din Europeană care a rămas fără taxare progresivă. E o limită aici foarte roșie, din nou, ce înseamnă taxare progresivă și cum trebuie să ne asigurăm că respectăm drepturile atât bogaților cât și săracilor, să zic așa. Toți avem aceleași drepturi, numai că oamenii înstăriți au și abilitatea de a plăti mai mult. Dacă ei câștigă mai mult, înseamnă că pot și să plătească mai multe impozite. Și în mod normal, eu aș fi de acord cu taxarea progresivă. Mi se pare fair, mi se pare corect. Mi se pare că aceasta este, de fapt, echitatea și în țări precum Suedia, Franța, alte țări care au adoptat această metodă de impozitare. În aceste țări, cetățenii sunt foarte mulțumiți, serviciile publice sunt extraordinare, educația este, da, aproape gratuită sau dacă nu este gratuită, este de un înalt nivel academic, străzile sunt extraordinare, se menține curățenia, absolut toată birocrația. Când te lovești de impedimente birocratice, toți funcționarii te tratează bine. Deci oamenii sunt fericiți să plătească taxe. Oamenii sunt fericiți, da. Sigur, ei realizează că sunt împovărați fiscal, dar văd ceva din taxele pe care le plătesc. În România există și această neîncredere în cheltuirea banului public. Noi nu vedem că fiscalitatea din România rentează. Nu vedem ce se face din banii noștri. Deci eu la acest moment nu cred că în România taxarea progresivă este o soluție. Cu siguranță nu este, mai ales în anul acesta când a scăzut consumul, când business-urile încep să se închidă, sunt atât de multe firme în insolvență, firmele care n-au intrat în insolvență se gândesc cum să își deschidă sedii în alte țări ca să poată să supraviețuiască, pentru că sunt mult prea împovărați fiscal aici în România. Deci soluția de impozitare fiscală momentan nu este o soluție, de impozitare fiscală progresivă nu este o soluție fezabilă. La acest moment în România trebuie încurajat consumul, încurajate afacerile. Cu taxe mai mari nu o să faci asta în niciun caz. Da, înțeleg. Cum am spus și eu, aici cred că e o linie foarte fină la care trebuie să se asigure autoritățile că o respectă. E vorba de echitate, că până la urmă poți să ajungi și în situația în care antreprenorii nu vor mai fi motivați să facă lucruri în plus pentru că dacă vor face niște calcule, vor ajunge la aceiași bani ca și cum ar fi angajați. Aici e cea mai mare problemă la care poți ajunge, dar cred că astea la alte țări în care s-au implementat deja treaba asta au luat în calcul și au prevăzut și nu vor fi probleme de genul. Cumva e, cum să spun, descurajarea oamenilor să facă chestii proactiv, pentru că și așa taxele sunt mai mari dacă fac mai mulți bani. Asta vreau să ajung eu. Dacă ai avea un prieten, să spunem așa, ce e recomandat, de exemplu, pentru înființarea unei entități în 2026, SRL sau PFA? Din nou, depinde, cum am discutat, depinde ce își dorește, care este modelul de business. SRL pentru limitarea răspunderii juridice și dacă are ambiții serioase, PFA dacă vrea să supraviețuiască și atât.
și vrea să aibă tot timpul acces la bani, nu vrea să angajeze un contabil sau să angajeze un jurist. KPFA îți poți ține tu contabilitatea, deși nu este recomandat. Deci, depinde fiecare de ce urmărește. Pentru mine, eu dacă ar fi să... Bine, eu acum sunt avocat, este profesie liberală, intru sub regimul de PFA. Dar dacă ar fi să-mi deschid o afacere, mi-aș face SRL, într-adevăr. Pentru multe motive. De Mhm. optimizare fiscală, limitarea răspunderii, angajați, externalizare. Mi se pare că este regimul ideal. Am cripto și n-am declarat la nimic la ANAF niciodată. Ce pot să fac acum? E prea târziu? Pot să mai regularizez contul meu, să spun așa, fără să iau amendă? Poți evita, da, amenda contravențională, dacă tu din proprie inițiativă îți regularizezi situația. Este foarte important să arăți că ești de bună credință și că nu te-ai sustras în mod voit de la plata taxelor și impozitelor. Pentru că, după cum am discutat anterior, asta înseamnă evaziune fiscală. Deci poți evita un dosar penal, poți evita și amendă, nu poți evita penalități și dobânzi de întârziere. Asta nu poți evita, dar poți să eviți cazier penal. Într-adevăr, poți face asta și este mai bine mai târziu decât niciodată, să nu aștepți inspecția fiscală să vină peste tine. Deci nu este totul pierdut, ca să zic așa. Ce poți face este să vorbești cu un contabil, asta dacă nu ai deja, să-i dai cifrele, să îl rogi să facă ce știe el să facă. Mhm. Sunt influencer sau creator de conținut, cum vrei tu să-i spui. Am tot felul de contracte cu branduri, primesc produse, practic fac profit, fac bani din YouTube, din TikTok, din Instagram, din ce social media mai există. Ce ar trebui să declar și cum ar trebui să mă organizez? Din nou, ca în cazul cripto, și acestea sunt venituri. Ideal ar fi să îți faci un SRL sau un PFA și să declari aceste venituri ca atare. Sigur, și ca persoană fizică poți să încasezi bani și să îi declari, bineînțeles, mai ales dacă mai obții venituri, nu știu, și din drepturi de autor și de la serviciu. Este foarte important să depui declarația unică și să-ți declari toate veniturile. Și aici este foarte important de menționat că și cadourile pe care le primești în online, da, produsele pe care tu le promovezi, și ele sunt considerate venituri. Deci să nu crezi că dacă ești gratificat, nu știu, primești niște căști, un microfon, un parfum foarte scump, asta este donație. Nu este donație. Nu este donație, pentru că tu trebuie să o promovezi, este serviciu. Da? Și atunci trebuie să vezi care este valoarea obiectului pe care l-ai primit și să o declari. Acum te organizezi. Din nou, tu nu trebuie să faci nimic dacă ai un contabil care se ocupă de bucătăria aceasta administrativă. Tu continuă să faci bani. Exact, exact. Cât costă un avocat de fiscalitate? Avocații sunt scumpi, într-adevăr, dar oamenii se duc fără probleme în excursii în Dubai, da, în Grecia, în Laponia, își fac unghiile, își cumpără nu știu ce mașini, din veniturile lor mici. Dar un avocat de fiscal este scump. Și, într-adevăr, nu este printre cei mai ieftini profesioniști. Acum eu îți voi spune care sunt recomandările de la UNBR, Uniunea Națională a Barorilor din România. Anul trecut, când am verificat, nu puteam să luăm mai puțin de 65 de euro pe oră. Acesta ar fi fost minimul. Nu știu cât este minimul anul acesta, dar într-adevăr vorbim despre 100 de euro, 120 de euro pe oră sau tarife fixe în funcție de mandatul cu care ești nicit. Nu trebuie neapărat să strângi punga pentru a face rost de un avocat. Eu cred că dacă plătești un avocat cu 100-200 de euro odată, să te sfătuiești cu privire la toate problemele tale
de zi cu zi și rămâi cu niște concepte, rămâi cu niște principii, rămâi cu niște linii clare de acțiune, merită. Este o investiție. Întotdeauna este o investiție să previi. Da? Mulți se plâng că serviciile juridice sunt o cheltuială și nu o investiție, pentru că ajung mult prea târziu la avocat și avocatul nu mai are alt remediu decât să meargă în instanță, să rezolve toate lucrurile pe cale contencioasă. Și atunci oamenii, într-adevăr, observă că dacă vor pierde, plătesc și avocatul părții adverse, plătesc și cheltuieli de judecată și tot așa. Într-adevăr, serviciile juridice nu sunt o investiție în situația unui litigiu pendinte, dar când caută să prevină ceva, avocatul este o investiție, avocatul sau consultantul fiscal. Ar trebui să înțeleagă că chiar dacă sunt solo antreprenor, nu înseamnă că sunt și singuri. Pot să apeleze oricând la un avocat, la un contabil, la un consultant, la un marketing specialist, ca să nu facă totul. Ei pot să facă totul singuri. Antreprenorii pe care îi cunosc sunt oameni foarte bine dezvoltați și descurcăreți și foarte creativi și, într-adevăr, sunt capabili să facă totul singuri, dar îi costă foarte mult, îi costă timp, nopți nedormite, foarte multe riscuri. Ei, dacă fac o prostie, plătesc pentru acea prostie și nu merită să stai singur în navigarea tuturor acestor provocări. Total de acord. Colaborarea e cea mai bună formă de a te dezvolta. Aș vrea, te rog, să-mi spui fiscalitatea din România într-un singur cuvânt. Este dinamică în ultima perioadă. Dinamică, aș spune. Da, da. Nu pot să spun că este agresivă, pentru că sunt alte state cu care noi vrem să ne comparăm, unde există fiscalitate și mai agresivă decât în România, dar așa suntem noi. Ne place să ne lamentăm, însă acum aș spune că este dinamică, volatilă, așteptăm să se stabilizeze. Mhm. Ați auzit și voi, asta e concluzia. Ăsta a fost încă un episod din Legea pe șleau. Dacă ai învățat ceva, poți să dai un subscribe, un share și lasă un comentariu, pentru că ne ajută enorm să continuăm. Iar dacă ai un antreprenor care se chinuie cu taxele sau un freelancer care nu știe ce să declare, poți să-i trimiți episodul ăsta. Respect!